Aspiranții la fotoliul de președinte al PNL și-au început turneul în filialele județene. Astăzi, în organizația județeană a PNL Mehedinți, a ajuns liderul liberal Ludovic Orban. Cunoscutul politician, fost viceprimar al Capitalei și ministru al transporturilor în guvernul Tăricianu, a susținut o conferință de presă unde a expus motivele intrării în cursa internă pentru șefia partidului. Ne-am anunțat oficial candidatura la funcția de președinte al Partidului Național Liberal. Candidez pentru a conferi Partidului Național Liberal caracter și o identitate politică de dreapta clară, liberal-conservatoare. Candidez pentru a da în discursul public al Partidului forță și credibilitate. De asemenea, candidez pentru a garanta unitatea Partidului Național Liberal, coeziunea în acțiunea politică în societate. Mi-am gândit campania electorală în două etape. Voi trece prin fiecare organizație județeană de 2 ori. Prima oară este scopul de a-i asculta pe colegii mei, de a lua pulsul bazei partidului, de a înregistra toate nemulțumirile care le-au avut referitor la activitatea partidului, referitor la mecanismul de luare a deciziilor, referitor la mesajul public și la comunicator, de asemenea de a asculta toate propunerile, toate ideile, toate sugestiile pe care le primesc de la colegii mei, pentru că îmi doresc ca documentul politic cu care mă voi prezenta în fața Congresului Partidului Național Liberal să nu fie rezultatul doar al ideilor și gândurilor mele, ci să fie în mare parte un răspuns la așteptările, la aspirațiile și la obiectivele pe care le au colegii mei din baza Partidului Național Liberal. Ludovic Orban a punctat și aspectul asupra administrației publice locale și anume celebrul PNDL. Astfel, Orban a dezvăluit o informație foarte interesantă cu privire la finanțarea Programului Național de Dezvoltare Locală, adică banii care vin de la Ministerul Dezvoltării Regionale în primăriile comunale și municipale, pentru străzi, apă, canal și alte investiții, care în România secolului 21 lipsesc în multe așezări, atât urbane cât în special rurale. După cum bine știți, s-au depus proiectele la Ministerul Dezvoltării de către toate unitățile administrativ-teritoriale în vederea obținerii de finanțări în cadrul Programului Național de Dezvoltare Locală. Am făcut, evident, din datele pe care am putut să le obținem, pentru că există o opacitate, o lipsă de transparență incredibilă la nivelul Ministerului Dezvoltării privitor la destinația acestor sume, dar din datele la care am avut acces, peste 82% din bani s-au dus către primari PSD, în condițiile în care primarii PSD reprezintă ca procent aproximativ 40% din primarii României. Primarii liberali care aproape 1100 de primari, care reprezintă o treime dintre primarii din această țară, nu au beneficiat de finanțări decât într-o proporție mai mică de 15%. Atragem atenția Guvernului să nu-și bată joc de banii publici. Banii pe care împarte Guvernul prin Ministerul Dezvoltării pentru a susține investițiile în comunitățile locale nu sunt banii aduși de acasă de Dragnea, de Șaidec sau mă știu eu de ce vechil roșu care se află astăzi la putere. Sunt banii plătiți prin taxe și impozite de cetățeni, iar obligația Guvernului este ca acești bani să îmbunătățească viața în toate comunitățile locale, indiferent de culoarea politică a primarilor. Ca atare, îi anunț foarte serios că suntem hotărâți să apelăm la toate căile constituționale și legale pentru a împiedica arbitrarul în repartizarea bugetului pentru investiții către comunitățile locale. Vom ataca în instanță ordinele de ministru care vor fi emise. De asemenea, vom susține orice primar, al cărui proiect, primar liberal, evident, al cărui proiect nu a fost luat în considerare și nu a fost inclus pe lista finanțărilor, să dea în judecată Ministerul Dezvoltării pentru a obține obligația din partea Ministerului Dezvoltării de a finanța și obiectivele de investiții în localitățile conduse de primari liberali. Ludovic Orban va mai poposi în acest turneu național încă o dată în Mehedinți pentru a-și susține platforma și moțiunea internă. A doua trecere va fi cu scopul de a
prezenta documentul politic, viziunea, strategia și programul politic și de a prezenta o parte din echipa care mă susține. Sunt în Mehedinți la prima întâlnire care va avea loc la ora 17, am înțeles, și sunt nerăbdător să stau de vorbă cu colegii mei de partid din Mehedinți pentru a afla care le sunt păsurile și ce așteaptă de la viitoarea conducere a Partidului Național.